care în tot acest timp, de la începutul lunii august, au gândit că vor să fie aproape de Siluan și de noi, într-un mod aparte, și așa se face că și în Brașov, și în București, și la Buzău s-au ținut concerte umanitare cu strângere de fonduri pentru Siluan și nu este nimic întâmplător în viața noastră, totul este providențial. Prima vizită sau prima prezență a mea în Sfântul Munte, la moara Sfântului Siluan Atonitul, a fost împreună cu Părintele Mihail și se vede că de atunci Sfântul Siluan ne-a pus într-o legătură deosebită, urmând ca peste ani, iată acum, să ne solidarizăm în suferință și să nu simțim neapărat jugul suferinței, ci bucuria credinței și bucuria faptelor bune. Și noi în aceste momente ne aflăm la 3 zile după ziua de prăznuire a Sfântului Siluan Atonitul, pe care Biserica îl cinstește la 24 septembrie. Și iată, astăzi vorbim despre pruncul Siluan, care are nevoie de noi și pentru care Sfântul Siluan Atonitul cu siguranță se roagă lui Dumnezeu Tatăl. Așa este. Dacă ne referim aici chiar la Sfântul Siluan, este o legătură frumoasă între faptul că Sfântul Siluan, copil fiind, era foarte bolnav și mama lui l-a dus în toate părțile unde a știut ea ca să facă bine copilul Siluan și în cele din urmă l-a dus la icoana Maicii Domnului și a rugat-o pe Maica Domnului să facă ce știe Maica Domnului cu copilul ei Siluan. Pe vremea aceea era Simeon, pentru că din botez a fost Simeon. După aceea, prin călugărie, a dobândit numele acesta Siluan. Dar și Sfântul Siluan, când era copil, a fost în suferință și Dumnezeu, pentru credința părinților, l-a izbăvit de suferință și a ajuns în tinerețe să fie puternic și apoi viața lui s-a derulat în așa fel încât... Schimbarea aceea fundamentală din 1892, când pășește în Sfântul Munte, unde își va găsi apoi sfârșitul și trecerea la cele veșnice în 1938. Așa este. Deci îl avem pe Sfântul Siluan, într-adevăr. Îl aveți și ca model, fiindcă ne spunea să ținem mintea noastră în ea și să nu deznădăjduim. Și iată, cred că această expresie este fundamentală și pentru dumneavoastră. Așa este. Și oamenii privesc spre noi. Îmi spunea cineva că ar trebui să, atunci când vorbesc despre Siluan, să fiu marcat de suferință, să fiu marcat de tulburarea sufletului și i-am spus că mai presus de toate este credința în Dumnezeu și dacă noi spunem în rugăciunea pe care ne-a învățat Mântuitorul să o rostim, rugăciunea Tatăl nostru, și spunem lui Dumnezeu și îl numim ca Tată și credem aceasta, atunci noi nu putem să ne simțim singuri. Deci Dumnezeu ne este aproape atunci când noi îl purtăm în inimă și dacă îl este pe primul loc în inima noastră Dumnezeu, este pe locul care îi se cuvine. Pe alt loc nu mai poate să fie. Și toate celelalte din viața noastră se desfășoară în virtutea acestei prezențe a lui Dumnezeu în viața Trebuie noastră. să și înțelegem lucrul acesta, să-i dăm lui Dumnezeu locul central. Părintele Teofil, vrednic de pomenire, de la Mănăstirea Sâmbăta de Sus, spunea ca o concluzie, ca un program de viață, să ai răbdarea lui Iov, să ai smerenia vameșului și să ai credința sutașului. Ce bine ar fi dacă puncte fundamentale în viața noastră. Dacă am trăi aceste realități în viața noastră. Aș vrea totuși să mă refer și la fapte concrete, fapte bune, concrete din partea oamenilor de lângă noi. Să înțeleg că au fost și oameni, de exemplu, care au venit alături de dumneavoastră, au înțeles durerea, au înțeles mesajul, fiindcă astăzi vorbim despre Siluan, dar mâine putem vorbi despre un alt copil sau un alt semen de-al nostru, care are nevoie de noi. Aș vrea să interes pe toți cei care ei nu știu acum că vor trece prin astfel de situații. Nici noi acum 2 ani sau acum 3 ani, când am înregistrat într-un studio Vecernia Sfântului Siluan, nu știam că voi avea un copil căruia îi voi pune numele Siluan. Dar Sfântul Siluan pregătea drumul și în felul acesta. Nu știam că voi trece prin o astfel de încercare
Și vreau să le spun celor care poate că vor ajunge să treacă printr-o astfel de încercare, să nu deznădăjduiască, pentru că, așa cum spun, omul cu credință este omul purtat în brațe de Dumnezeu. Și știți că marea are valurile ei. Și valurile au adâncul lor, dar au și înălțimile lor. Și în tot acest timp noi am simțit că Dumnezeu ne poartă pe deasupra valurilor și nu în adâncul lor. Dacă pe Sfântul Apostol Petru l-a învrednicit Dumnezeu să meargă pe mare ca să-i arate că El este, l-a învrednicit Mântuitorul pe Sfântul Apostol Petru să facă lucrul acesta, în Acatistul Mântuitorul spune și l-a certat pentru îndoiala aceea pe care Sfântul Apostol Petru a arătat-o. Mergând pe mare ca pe uscat și având vifor de gânduri îndoielnice înăuntrul său, Petru se afunda. Dacă nu avem vifor de gânduri îndoielnice cu privire la purtarea de grijă a lui Dumnezeu în situații de genul acesta, ne scapă Dumnezeu. Și eu cred că vom birui, pentru că nu deschidea Dumnezeu atâtea uși zăvorâte dacă nu vroia să-și arate puterea. Sigur, nu e nimic întâmplător în viață. Absolut. În fiecare clipă a vieții noastre trebuie să vedem lucrarea Harului. Și plus Dumnezeu de asta ne întăresc și oamenii cu solidaritatea lor. La bancă, unde este contul deschis pentru Siluan. Chiar vă rugăm să ne prezentați și contul și titularul contului și să vorbim apoi și despre Teledonul din rețeaua Rom Telecom pentru ajutorarea. Da. Banca în care se pot face donații pentru Siluan este Unicredit Țiriac, sucursala Brașov Mureșenilor, titular Bota George Laurențiu, contul în euro RO 74 BACX 0000 500 520 4320. Acesta este contul în euro. Și dacă este nevoie și de contul în lei, și un cont în lei. RO 81 BACX 0000 500 520 4000. Iar prin bunăvoința Rom Telecom am primit și 3 linii telefonice pentru Teledon. Dar să precizăm lucrul acesta, că numai în rețeaua Rom Telecom. Deci se poate face apel din rețeaua Rom Telecom, formând aceste numere 0900 900 830 pentru 10 euro pe apel, 0900 900 832 pentru 2 euro pe apel, 0900 900 834 pentru 5 euro pe apel. Mă întorc puțin în legătură cu o angajată a băncii, care, văzând cum intră bani în contul pentru Siluan, se întreba și se uimea că mai există și astfel de oameni într-o astfel de lume în care trăim. Și am spus că sigur că există, dar trebuie să și creadă că Dumnezeu rânduiește lucrurile în așa fel încât să-și arate puterea acolo unde oamenii ar zice că nu se mai poate face nimic. Ce este cu neputință la oameni, e cu putință la Dumnezeu. Și toate sunt cu putință celui ce crede. Apoi, și chiar Mântuitorul Hristos spunea, fără de mine nu veți putea face nimic. Doar un singur lucru facem fără Dumnezeu, păcatul. Asta fără discuție. Apoi, un alt lucru care m-a uimit într-un fel, dar care m-a bucurat, când mă întorceam sau ne întorceam din Hanover acasă, pentru perioada în care soția, doamna preoteasă, trebuie să facă o terapie specifică în vederea pregătirii pentru transplantului. Da? Aveam de stat în aeroportul din München vreo oră și jumătate și am sunat niște prieteni
duhovnicești din Australia, dorind să le explic situația în care ne aflăm și să-i rog să facă ceva în sensul acesta acolo. Și aștepta să se urce în avion împreună cu noi și o româncă. Și auzind discuția pe care am avut-o eu la telefon, a venit plângând în hohote și l-am îngăiat pe Siluan și mi-a pus în mână niște bani. Erau 85 de euro, cred că erau toți banii ei. Am întrebat-o care este numele ei și mi-a spus că nu este asta important, este important că și are 2 copii și se gândește că ar putea fi oricare dintre copilul ei în situația lui Siluan. A făcut precum Samarineanul cel milostiv despre care ne vorbește Mântuitorul Hristos. A identificat cu problema celuilalt. Așa este. Și apoi am revăzut-o în aeroportul Otopeni și încă plângea. V-aș ruga să ne spuneți unde vă aflați acum, care este situația în acest moment? În acest moment Siluan își primește acasă un tratament care presupune administrarea a 23 de medicamente într-o zi, printr-o sondă nazogastrică și tot prin această sondă îl și alimentăm. Starea lui este stabilă, comunicăm la 2-3 zile cu profesorul de la Hanover și care ne îndrumă ce avem de făcut vis-a-vis de Siluan. Mama face această terapie specifică pentru a putea fi donatoare sănătoasă și în 16 noiembrie suntem programați să mergem înapoi la Hanover și cu ajutorul lui Dumnezeu să se facă acest transplant. Iar despre situația financiară ce ne puteți spune? Despre situația financiară, acesta? Până acum avem aproape 110.000 de euro strânși. Sperăm ca în această lună și ceva, cât a mai rămas până în 16 noiembrie, să strângem și cealaltă parte de bani. Sigur, această sumă... Deci cea mai mare parte din suma respectivă datorată transplantului este deja strânsă. Da, vorbim de 90% din suma proporție aceasta. De 90% suma este adunată. Strânsă, da. Ar mai fi nevoie deci de 16.000 de euro, banii strict pentru actul operator, pentru actul medical, dar credem și nădăjduim ca să realizăm și lucrul acesta prin bunătatea oamenilor și îi rog pe această cale dacă cred că pot să facă ceva pentru Siluan, nu pentru că este fiul unui preot și am spus întotdeauna lucrul acesta, ci pentru că este un copil. Și, cum spuneați și dumneavoastră, acum este Siluan, mâine poate să fie un Ioan, un Petru, un Nicolae, de fapt. Și ar trebui să facem tot ceea ce putem. Dacă Dumnezeu îngăduie peste noi astfel de încercări, să facem ceea ce suntem în stare să facem și noi am încercat lucrul acesta, să nu rămână ceva care știam că puteam face și să nu fi făcut. Și îi rog pe toți oamenii de bine din lumea aceasta, care cred că vor putea să îl sprijine pe Siluan, să ne ajute cum pot ei, cum poate fiecare, și în așa fel încât Siluan, crescând mare, să știe că viața lui a depins de Dumnezeu și de bunătatea semenilor noștri. Preacucernice Părinte, vă mulțumim pentru prezența dumneavoastră și pentru faptul că ați fost de acord să vorbiți despre cazul fiului dumneavoastră. Îl rugăm pe Dumnezeu să-i dăruiască sănătate, mulți și buni ani. Îi spunem la mulți ani, cu o mică întârziere, lui Siluan și îl rugăm pe Sfântul Siluan să mijlocească la Tatăl Ceresc sănătatea lui. Îi rugăm de asemenea pe oamenii de bine care se uită la noi și vă pot ajuta să o facă cu toată dăruirea, fiindcă aceasta înseamnă de fapt viața fiului dumneavoastră. Și așa cum spuneam, viața semenului de lângă noi depinde de noi de data aceasta. Așa este. Faptele bune salvează vieți. Așa este. Și credința oamenilor, așa cum am spus în emisiunea noastră, nu face altceva decât să ne miște și să ne scoate din tumultul vieții noastre și să trăim și pentru celălalt. Așa credința oamenilor face minuni. Așa este. Și vă mulțumim pentru prezență, vă dorim succes de acum înainte. Dragi telespectatori,
și pe dumneavoastră vă îndemn, așa cum spunea Mântuitorul Hristos, să-i cercetăm pe cei ce au nevoie de noi, mai cu seamă pe cei bolnavi, și iată această stare de neputință. Și mi-aduc aminte un cuvânt al mitropolitului Antonie de Suroj, care spunea așa: dacă s-ar pierde Evanghelia astăzi, să vadă ceilalți oameni pe fața voastră faptele cele bune și atunci s-ar putea scrie imediat din nou Evanghelia. Vă mulțumim pentru atenție și vă așteptăm și în cea de-a doua parte a emisiunii noastre să vorbim despre realitățile dintr-un complex social aflat la Vălenii de Munte.